Deci, întrebări și răspunsuri din domeniul fotografiei. Azi vreau să răspund la întrebările, oricare întrebări care o să vină către mine, și anume din domeniul fotografiei. Așteptăm mai mulți să se adună, dar, de fapt, stăm până la ultima întrebare. Nu vreau să răpesc din timpul nici a vostru, nici al meu. Așa că, cei care cred că ați venit, deja aveți întrebări. Și puteți să le puneți. Îndemn permanent să fiți cu camera prinsă, să vă deprindeți, de fapt, să fiți în fața camerei. Știu că pentru mulți poate fi un blocaj, poate nici nu-i comod, dar iată aici putem să ieșim din această zonă de confort, să aprindem camera. Așa, e o zonă aici tare prietenoasă. Nimeni nu judecă, nimeni nu-și face careva acolo impresie. Dar Valeria, Gabriela, Mariana, restul deja, zice Bogdan, Olga, sunt parte din echipa mea. Dacă ați venit aici, presupun că aveți careva întrebări. Important să primiți răspunsuri la ele și să mai alături ceilalți treptat și pun întrebările lor. Valeria, știu că ești mai îndrăzneață și deja nu ești prima dată la aceste întâlniri între fotografi. Spune-mi cum decurg la tine lucrurile, apropo. Ai implementat ceea ce am vorbit noi ultima dată. Care sunt succesele acum la tine? La mine merg lucrurile foarte bine. Chiar astăzi mi-am luat fotoaparatul la liceu și am făcut niște carte pentru o doamnă profesoară care mă învață și trebuie să le iau și luni, când mi a rămas de lucru și luni. Adică lucrurile decurg bine. Mă promovez în școală. Felicitări! Felicitări! Apropo, eu, dacă am început de 17 ani fotografia, tot aparatul permanent îl luam la școală. Era un aparat simplu cum era, dar el era permanent cu mine. Dacă ați întreba oricare coleg de clasă de-al meu, ar spune că asta Ina, cea care îmbla cu aparatul, toți ne fotografia, filma pe ascuns ceva, fotografia momente mai hazlii sau profesorii am fotografiat la fel. Deci Ina era asociat cu fotografia și cu filmuleți de astea. De pe atunci. Și eu permanent îl luam cu mine. Permanent. Nu știu de ce. Atunci nu-mi dădeam seama de ce, dar acum înțeleg. Așa că asta e foarte bine. Să-l iai, să antrenezi zilnic. Acum sunt smartphone-urile, iPhone-urile sau telefonul mobil, apropo, puteți să practicați cu el, chiar dacă nu luați telefon, nu luați aparat foto, că el e mai greluz, nu tot timpul e comod să-l porți cu tine. Dar chiar și în vacanță, acum când am fost, nu mi-am luat aparatul foto cu mine, dar am fotografiat cu telefonul. Vedeam un ritm, vedeam o compoziție, stăteam și o fotografiam. Zilnic mă antrenam ca ochiul să vadă acele cadre reușite. Dar pentru a prinde acele cadre reușite, trebuie să te antrenăm zilnic. Așa că purtați telefoanele cu voi și fotografiați sau chiar camera de fotografiat. Bun, spuneai ultima dată, Valeria, pare că cu prețul și cu promovarea și dacă nu mă greșesc. Și ai spus că o să implementez o altă tactică din ceea ce am vorbit noi ultima dată. Corect? Da. Să schimb cumva formularea unei idei, așa să spunem, de promovare. Nu mai scriu, de exemplu, prețurile sau fac așa pachete standard, dar spun, de exemplu, ofer serviciile foto pentru a surprinde cadre memorabile și pot să mai adaug acolo ceva și numărul de telefon. Și de acum pun niște poze, drept exemplu. Oamenii telefonează? Da, scriu mesaj. Scriu, mai am, poate chiar și care cumpără, dar pe viitor mă gândesc să trec la promovarea prin reel-uri, pentru că e mult mai eficient. Adică contactul cu camera e cumva mult mai vulnerabil sunt față de persoană și, cum ați spus și dumneavoastră, e contactul acesta mult mai intens. Sigur, fiindcă oamenii cumpără de la oameni și așa pot să vă vadă pe cine sunteți voi, cum sunteți voi și simt și mai siguri când vin la un fotograf. Vin totuși la un om ca și ei. Dar noi acolo ne ascundem după niște poze frumoase
Și omul nu înțelege, dar acolo poate e un om care amuș, cine știe în ce postaze să mă pună și eu n-am să pot să pozez sau nu o să mă simt bine. Și suntem. Da, consumă Suntem. foarte mult timpul acesta de energie din persoane. Exact, exact. Foarte bună decizie, Valeria. Și tu să atragi așa anume clienții care sunt ai tăi, care sunt energetic ca și tine la moment și să aveți o experiență plăcută. Și chiar dacă se întâmplă persoane care nu cumpără, nu se interesează, sunt careva instrumente care v-ar ajuta totuși ca ei să înțeleagă și să înțelegeți și voi de ce nu au cumpărat sau de ce ei nu cumpără, dar sunt și momente în care nu e clientul vostru. Pur și simplu nu e clientul vostru și asta e contentul, postând content despre voi și despre valorile voastre, tare mult vă ajută să atrageți oameni ca și voi și să aveți experiență plăcute împreună. Asta ca idee. Deci, Valeria, tu ai schimbat de ultima dată când am discutat noi la o întâlnire de fotografi, pare mi se că ultima dată, nu mai ți minte, nu le mai dai, poftim? Da, ultima dată. Nu mai oferi acele price list, nu le lași public, așa să fie undeva postate, da? Da, da. Super. Și acum deja clienții totuși îți scriu. Era problema că de ce nu-ți scriu? Atunci îmi scriu mai puțin, acum îmi scriu mai mulți. Da, adică încă tot produsul nu se cumpără, dar eu cred că trebuie mai mult promovare. Și cum am mai spus, trec și la metoda aceasta, care prin reel-uri, să fie și contactul acesta mai mare. Mhm. Încet, încet să pornești ceva. Mă bucur că deja scriu mai mulți, fiindcă nu sunt, datorită faptului că nu stau prețurile pur și simplu afișate. Și încă o chestie, tu spuneai, dacă ai vrea să mărești, hai să spunem, conversia a persoanelor cu care ai putea să contactezi, aș putea, așa am auzit corect, aș putea să dau un mic sfat dacă dorești. Da, vă rog. Ok? Tu spuneai că în acel mesaj, când omul îți scrie că este interesat într-un serviciu de-al tău, în acel mesaj tu îi dai și numărul tău de telefon? Cum să vă spun, că tare numărul e afișat atunci chiar în postare, adică dacă cineva e interesat, trebuie sună. Că, mă rog, sunt Mhm. produsele, eu, de exemplu, nu am întotdeauna internet aprins și nu am nu sunt conectat la internet. Și, de exemplu, dacă sun online, poate că să nu mă contactez așa de ușor. Adică numărul meu e mai sigur cumva să ajung la mine. Mi-e ușor să mă contactez. Deci tu scrii în postări. Da, cam așa. Mhm. Ok. Um, Bun, asta e altă întrebare. Dar când discuți cu clientul, chiar el îți scrie bună ziua, sunt interesat în anumite servicii, atunci ce răspuns? Nu mai dai prețul, dar cum intri în contact cu omul? În primul rând, îi cer detalii pentru ce dată îi trebuie și mă uit dacă eu sunt disponibilă. Stabilim Mhm. locația unde trebuie și Mhm. dacă de acum s-o convins și vrea, de acum îi dau numărul meu de telefon și adică îi mai dau niște sfaturi așa cum ar fi bine să îmbrace sau să scadă lumina sau în gama de culori cumva să fie, să sortez tot. Nu știu, ceva de genul încerc să abordez în direcția aceasta. Foarte bine, Valeria. Spune, asta se întâmplă tot prin chatting? Vă chatuiți? Vă scriți? Sau În- prin cum? Prin apel. Prin apel? Uneori prin Dar apel, cum? de exemplu, când are clientul timp, dar dacă nu are timp la moment, scrie mesaj, dar rar se întâmplă prin mesaj. Mhm. Dar cum tu obții numărul la client? Sau cum ți-l dă el ție? Cum asta Nu, se întâmplă? adică sunt prin Instagram sau prin Facebook Messenger, prin ce mă contactează el. Mhm. Dar propunerea de a vă suna de la cine vine? De multe ori la zânsul, de multe ori chiar și la mine, adică dacă accept să-l sun eu, îl sun, că nu mă bag așa în sufletul lui, pentru că cred că tot e un deraj.
Da, că el totuși insistă. El mulți poate să insiste, hai să nu ne sunăm, dar spune măcar un preț orientativ și pe urmă decidem dacă ne sunăm sau nu. S-a mai întâmplat așa? Depinde și de bagajul de lucru. Poate să mai apară și acolo unele nuanțe. Știți, după ce s-a făcut fotosesia, mai vrea ceva adăugător, mai vrea... Și de acum aici să începe să discuta prețul cam după fotosesie. Dar îi dau cam așa un preț orientativ și înainte. Super, super. Bravo că te contactez și asta e chiar o recomandare pentru toți, să nu lungeți discuția prin chatting, dar să treceți cât mai direct la a vorbi cu clientul la telefon și chestia asta de a posta, de a lăsa de fapt numărul telefon în descrierea unei postări sau reels e un pic demodată. Adică e de modă așa veche și recomandarea mea ar fi numărul deja în discuții cu clientul să-l oferiți. Sau chiar să întrebați numărul lui direct și voi să-l sunați. Poftim? Asta m-am gândit și eu. Asta m-am gândit și eu și am spus că pe viitor, peste vreo câteva 3 luni, îi scot chestia asta, că cam încurcă un pic. Ne arată un pic vânzare agresivă, vânzare direct. Da, și e de modă veche, știți cum, ca la piață. Vreți, te atrage. Așa e. Așa se vând produsele mai ieftine. Dar dacă voi vreți să faceți din parte din categoria produselor scumpe, abordarea trebuie să fie diferită. Noi, șansa să vin serviciile este. Poți să vinzi așa, doar că un pic abordarea asta e mai veche și nu știu dacă să vinzi la sumele pe care tu tinzi încolo, Valeria. Și contingentul. Iată cum. Așa că asta așa. Ca recomandare. Super. Valeria, tu ai venit, mai avei poate careva întrebări. Mai am o întrebare. De exemplu, cum pot să postez așa în profil la Instagram, de exemplu, că să fie estetic. Vreau și poze așa din natură, vreau și poze așa și de la cumătrii, dar vreau și o cununie cumva și când le pun pe toate cam nu prea arată estetic. Mă Înțeles. gândeam să-mi fac un portofoliu în genere, să fie aparte numai cumătrii, aparte numai cununii, aparte numai nuanțe și așa mai departe. Cu estetica și cu pagina, asta e lucru așa tare migălos. Eu deja de ani de zile tot lucrez asupra paginii și să fie totul estetic. Și asta așa e un mușchi care se antrenează. Pur și simplu trebuie să începi. Este o aplicație, Preview se numește. Fac screen, îți vă arăt, adică nu e... Sau, încă mult mai simplu, dacă aveți iPhone, pur și simplu pozele pe care voi vă gândiți că ele să fie principalul, le adăugați într-o mapă în iPhone. Și acolo, în mapă la iPhone, voi puteți să le schimbați cu locul, ca un joc, ca niște puzzle-uri. Și schimbând cu locul, voi vedeți, aha, asta se potrivește, asta nu se potrivește. Iată aici cromatic e mai bine, asta pot să o postez mai târziu și faceți un plan. De exemplu, eu lunar, noi, în echipă, da, dar și înainte, avem un plan de content și mă uitam, asta s-ar potrivi peste câteva postări, asta s-ar potrivi azi. Și încă un lucru foarte, foarte important este ca să puteți să analizați un pic și pagina mea, că noi lucrăm la vizualul ei și o să vedeți că de fapt acolo sunt niște reguli de bază, ca și de fotografie și ca în seria de fotografii pe care o creăm, și anume diversitatea planurilor. Chiar în curs am o lecție despre asta și e foarte, foarte importantă, dar e ca mici secrete vă spun că diversitatea planurilor se folosește și în postările pe rețele de socializare, ca să fie mai interesant ochiului de a privi și pagina noastră, dar și postările noastre. Când postări noi exact aceeași încerc să implementez, încercam înainte, acum am Victoria, partea de SMM care răspunde și deja și Veronica și suntem mai mulți.
Dar noi păstrăm aceleași reguli, diversitatea planurilor. Deci plan general, plan mediu, detalii. Eu când, asta deja e în sânge, dacă fotografiez un plan general, caut deodată și un plan mediu, caut deodată și un detaliu. Și mi-e interesant să privești, uitați așa un pic, măcar la penultimele postări și o să observați că acolo este și un plan de ansamblu, sunt și detalii, dar este și un plan mediu, portret, de exemplu. Și asta e interesant de privit. Exact așa și pe pagina mea, dacă o să observați, noi încercăm, nu tot timpul ne iese, dar încercăm, dacă vedeți, că aici este și cu cafeaua și revista, asta e detaliu. Este și un portret, este persoană mai din picioare luată, adică din plan întreg. Sunt detalii, deci noi schimbăm planurile. Și asta și ne uităm și cromatic, desigur. Dacă văd un cadru că el e bun și el e bun pentru prima fotografie, doar că el e foarte colorat. Și când pui multe culori, deja clar lucru deranjează la ochi, estetic vorbind. Eu deja îl fac alb-negru, dar sunt cadre care nu sunt făcuți să fie alb-negru. Și pe urmă, poate aștept mai târziu să-l postez. De asta eu mai multe poze, le încarc la mine în telefon, fac o mapă și deja le schimb. O să vă arăt asta. De exemplu, am un shooting. Da, iată am un shooting de la, spunem, cu anul nou, cu echipa. Sper că se vede. Și aici am încărcat toate pozele. Și poza asta am luat-o și o mut aici, ca pe... Aha, și mă uit. Dar dacă o să mut aici, ce o să întâmple? Dar dacă de aici, o mut aici. Și așa mai multe poze puteți să le luați și vedeți, aha, dar cum în ansamblu tot asta o să privească. Da? Mai multe poze, lucrări. Știu că e complicat, fiindcă câteodată realizez. Eu când aveam ședință după ședință, tu nu știi ce comandă o să fie următoarea și cum o să fie pe feed. Dar din toate pozele alegeam una care se potrivește, măcar una principală să fie tot ok. Asta e. Plus e bine ca să Eu aveți genile am crezut zilele acestea, m-am gândit să le arhiviez toate, să încep a posta de la început tot așa mai selectiv. Dar Vrei să spun părerea mea? nu mă lasă inima să le arhivez. Da, vă rog. Părerea mea să lași așa cum este, fiindcă oamenilor le este interesant să vadă evoluția ta. Eu n-am șters cele care chiar primele mele postări, nu le-am șters, așa cum sunt ele. Și eu singur mă uit la primele mele acolo poze și în general cum pagina e aranjată și mă uit, uite, s-ar putea acolo mai bine. Desigur s-ar putea, dar prin asta și se vede evoluția mea pe Instagram de când am apărut, de 7 ani, de exemplu. Nu am mai socotit exact cât. Sau pe Facebook aș putea sta și șterg careva din lucrări, dar de ce? Dacă asta e parte din drumul meu. Eu m-am dezvoltat, eu am evoluat. Și e foarte bine să păstrați acele poze. Și omul vede, el a crescut, el nu a început deodată așa să faci pozele frumoase. Așa că păstrează-le și e ok să le repostez încă o dată, poate cu o altă editare, poate cu alte colaje, poate cu un alt text. E ok, sau poate cu o altă poză principală, diferită. E normal. Fiindcă nu fiecare postare, nu fiecare Reels deodată intră în recomandare. Și dacă peste jumătate de an o să mai repostați încă o dată careva lucrări, super, poate cineva abia acum a intrat pe Instagram, acum scrie fotograf și a nimerit pozele voastre în recomandare azi și ați... Important să mențineți activitatea paginii. E că asta e fain. Dacă puteți menține activitatea paginii constant. De exemplu, la noi este zilnic. La voi tot puteți zilnic. Apropo, la sigur puteți zilnic dacă luați aparatul în mână și dacă aprindeți camera și vorbiți acolo. Asta e... Aveți ce povesti o tonă. Eu încă multe ori mă abțin să aș inunda acolo Instagram-ul cu stories ca la... Mi-era o glumă într-o perioadă ca la Buzova, da? Așa că este preview. Aplicația vă arăt acum și în mare și puteți să notați. Sper să vadă. Dacă nu, îmi scrieți mie. Iată așa. Dar el se vede un pic invers. Preview. O conectați cu Instagram vostru Da, și acolo da. vor... Da? Iată, preview.
cu Instagramul vostru conectați și eu când intru aici, eu încarc deodată mai multe poze, eu mai am mai multe poze. Și de ce iau tot? Și de exemplu, dacă asta să fie aici, dar dacă asta să fie aici. Și mă uit cum se privește. Dar regula de bază a postărilor pe care le fac eu este planurile. Dacă azi am postat un plan mai de departe, simplu vorbind, mâine o să postez un detaliu, poi mâine o să fie unul mediu, mă uit ca sus, nu fie tot iar un detaliu ca să coincide, mă uit și coloristic, ca să nu fie ceva așa tare aprins. Dar astea sunt reguli, știți, regulile sunt făcute ca să puteți să le încălcați. Astea sunt doar reguli estetice. Da, pentru noi fotografii contează, chiar contează, deși urmărind mulți blogeri și sunt de acord și cu ei că vizualul ăsta nu tot timpul contează. Contează până la urmă voi să faceți vânzări și să vindeți și să faceți bani. Dar nu tot timpul vizualul chiar vinde. Și noi atât de mult ne chinuim la acel vizual fain, că pe oameni mult asta și le sperie când tot așa de perfect. Și încă o mare greșeală, când vizualul ăsta frumos, lipsește cel mai important. Adică cine poate să spună ce lipsește acolo? Emoția, Eu cred amintire. că este acolo un lucru foarte, foarte important. La mulți fotografi lipsește din feed-ul așa lor. Te uiți pe Instagram, au așa multe lucrări frumoase, dar lipsesc chiar ei. Voi lipsiți acolo. Deci să fie poze și cu voi. Să fie poze cu voi în timpul lucrului. Voi, fața voastră, mai des apară. Fiindcă oamenii cumpără de la oameni. Ei au uitat la pozele cele frumoase, dar până la urmă îți cumpără de la omul care, banal spunând, vizual îi place de el. Banal spunând, s-a uitat la un reel și v-a auzit cum vorbiți și a spus că, ce faină fată, simplă, uite, dă niște recomandări, de exemplu, uite, vorbește, uite, pur și simplu a plăcut. De ceva poți să uiți și nu-i placă. Zic, cam nu știu cum. Foarte bine. Nu toți fotografii sunt făcuți ca să-i fotografeze pe toți. E normal, e ok. Deci, la mulți fotografi, chiar care fotografiază bine, dar în general, și la cei care sunt la început de cale, mai ales la început de cale, lipsește cel mai important ingredient pe pagina lor de socializare și anume ei însuși. Și asta e foarte important. Prezența voastră, fața voastră. Și mulți nu pun accent pe asta. Cred că dacă vor avea poză frumoasă, totul se întâmplă de la sine. Nu, nu. Trebuie să apăreți și voi. Și nu doar poză, dar și video. Și întrebați pe oricine care duce pagini de ani de zile, că o să vă spună, când apare acolo și ceva din viața voastră personală, gata, vizualizările cresc triplu, înzecit, în genere. Mulți pe asta, în general, și hypuiesc, cum spune, cred că știți, și fac bani pe asta. Alții, eu uneori așa mai modestă eram, zic că ei, dar nu, dar pentru ce, dar nu. Alții stau modest, dar nu, las că eu cumva prin poză numai. Eu nu trebuie să mă arăt. Oamenii după poză să mă aleagă. Din recomandări. Uite, eu am câți ani fotografiez? Am, eu, uite, 10 ani și chiar nu s-o înțeles că eu pot fotografia bine. Dar o să mă aleagă și așa, după poză. Nu? Da, din recomandări vin, dar asta nu e cel venit care cred că visează mulți fotografi. Ok. Dacă vrem totuși bani mai mulți, trebuie să ne asumăm și care alte acțiuni să facem. Și vizibilitatea noastră fie mai mare. Doar că vizibilitatea mai mare vine la pachet și cu răspundere, dar și cu alte gen de comentarii, nu doar pozitive. Dar asta e. Dacă vrem creștere, asta e și prețul. Da, e ok. Oamenii care nu prea fac nimic, tot timpul o să vorbească despre alții și ceva o să comenteze. Asta e doar o perioadă, să trece și pe la alt nivel. Și acolo iar alții spun ceva de rău. Și așa mai departe.
Asta e așa, un cerc vicios care deja am înțeles că mulți au trecut. Deci, Valeria, ai înțeles un pic despre cum să-ți împachetezi pagina? Da, Ce da, am înțeles. urmează? Ce urmează să întreprinzi? Ce vrei să faci? Mai mult din viața personală, mai mult vlogging, mai mult arăt activități lumii, ce fac eu în timpul liber, cum lucrez. Absolut tot poți să arăți. Și asta să atragă oamenii. Da. Da. Ce te oprește să faci asta? Ce te oprea până acum să faci asta? Lipsa de timp. Eu acum sunt foarte ocupat cu liceu. Mhm. Școala ocupă foarte, foarte mult timp. Ok. De fapt, așa, pur din experiența mea, să faci chiar o poză sau un stories îți ia chiar 10 minute. Adică ai pus camera într-o parte, tu stai și citești o carte și ai pus un stories. Asta așa ca în citișor. Nu e nevoie să faci storytelling-uri. Storytelling-ul care, cum vezi la noi, poți să iau uneori și o oră. Da, asta e muncă un pic, până adunci materialul. Dar până atunci, ca recomandare, că deodată sperie, trebuie să duc pagina, trebuie să fiu activă și îmi e mult timp și eu mai am și alte activități și asta încă acum nu mi-aduce nimic, dar la școală eu trebuie să am note bune, că de nu o să am întrebări și probleme, da? Plus încă Da, cam așa. pentru mulți, ca să fii activ online, mulți uit la tine că și te joci și pierzi timp acolo. Mulți se uit la asta că n-ai ce face, da? Și te ocupi și tu. Ești tu Da. și învață. Învață că dacă să înveți, nu știu ce o să întâmple. A fi tot bine în viață. E bine să învățați, nu zic nimic, dar în realitatea care suntem noi acum și mai ales profesia pe care voi ați ales-o, spun de profesie, mai ales care iată, urmează să o alegeți, dacă sunteți pasionați de fotografie, prezența online, vreți voi, nu vreți, dar este obligatoriu. Voi trebuie să vă afișați, voi trebuie să vorbiți de produsul vostru. Dar oricare care are un produs sau un serviciu, acum e nevoit să vorbească. Dacă nu știu a vorbi sau a se promova sau nu vor ei, atunci plătesc la alții ca să o facă. De exemplu, alți fotografi nu știu a vorbi sau despre serviciul lor sau nu pot vorbi cu încredere și ei uneori pot să apeleze la altcineva să vorbească care sunt mai autoritari. De exemplu, să fie blogeri. Hai să presupunem că cu blogeri, tot e bine să colaboreze sau alte persoane care sunt influente. Și tot e bine, dar dacă ai face asta ca un bonus poți fi, pe lângă faptul că tu vorbești despre serviciul tău și mai ai o colaborare cu un blogger care, uite, tot a rămas mulțumit, fain. Dar dacă tu apelezi permanent numai la alții ca să spun despre serviciul tău, trist. Învățați-vă voi să vorbiți despre serviciul vostru și până la urmă voi să credeți în serviciul vostru, să vorbiți pe el cu entuziasm. Și așa vă veți molipsi sute de oameni care spun, wow, cu ce poftă și pasiune povestești despre ceea ce face ea, eu vreau la dânsa. Eu asta făceam și o fac în continuare și cu asta înțeles cu pasiunea asta mea. Nu știți când mănânc cineva cu poftă, te uiți, așa de gustos mănânci cu poftă, vreau și eu, îmi dă și mie. Zic că îți dă de asta costă bani, haide! Ok, poftim. Așa veneau oameni nici din Chișinău în Căușeni prin pandemie și făceam ședințe foto și cu sume atunci era de 200 și 300 de euro. Mi-mi părea că asta e real, dar pofta care eu spuneam cu acel gust, asta să fie cea mai faină ședință foto și ele chiar erau faine ședințe foto personalizate cu o abordare individuală. Deci absolut tot e posibil, dar voi să vă învățați să povestiți despre asta. Și folosiți acum Instagram-ul, intrați câte un pic, acomodați-vă cu voi în fața camerei, știu că asta e greu. Un stories nu vă ia mult. Un stories, o mică activitate. O mică activitate care faci zilnic despre voi. Dintr-o parte pe voi. Despre o idee. E ca un mic, măcar un mic ritm să intre, ca în obișnuința voastră, un stories pe zi. E simplu și despre o concluzie a zilei, sau
Ce am făcut eu azi pentru fotografie? Iată, ceva, măcar ceva. Valeria, cum spui tu, că chiar ai fotografiat profesoară la școală, tu ai povestit asta undeva? Încă n-am povestit că nu-i gata proiectul. Mm, o chestie. Țin Mulți așa, așteaptă. în suspans. Poftim? Țin așa în lume, în suspans. Dar lumea știe de un proiect anumit, atât de proiectul, da, știi ceva se Am întâmplă. postat așa o poză aseară. Am postat așa o poză aseară că eu mă pregătesc pentru ceva. Dar e așa suspans, da. Mhm. Ok, deja e bine. Deja e bine. Dacă ai intra și ai spune și tu că te urmează ceva fain și urmează cu ceva red, dar nu pot să vă spun încă despre ce. Dar nu știu cum. Intriga ar fi mai faină. Mulți ar sta acolo cu sufletul la gură și dar ce acolo Valeria face? Dar ce se întâmplă oare? Ar fi cu impact mai mare. Ceva interesant. Poftim? Ar fi ceva interesant. Sigur, stories-urile și, în general, rețelele socializare trebuie să se transforme așa ca într-un serial. Oamenii să le fie interesant să uită la serialul vieții voastre. Dar, în cazul în care voi credeți că nu prea ai ce povesti, dar viața mea nu știu cum e, pare rău să vă spun, dar înseamnă că viața voastră singură vouă nu vă este interesantă. Și dați-vă întrebarea, oare eu îmi trăiesc viața care o doresc eu, dacă nici n-aș dori nimănui să povestesc ce se întâmplă la mine? Oare e viața mea? Oare fac ceea ce chiar vreau? Știu că mulți simplu conștient nu vor să intre online, fiindcă dar n-am ce povesti parcă. N-am ce povesti. Eu sunt de părerea că fiecare om are ce povesti și are ce oferi. Și o să găsească acele persoane care chiar au nevoie de informația care o au la moment. Poate nu fi cel mai bun expert, poate știi ceva un pic, dar ar putea fi de folos și ajuta prin prezența lor. Clar că mulți mai bine să nu fie, dar după părerea mea, toți ar trebui. Toți au ce spune și toți au un potențial mare. Și dacă apare în gând blocajul ăsta, dar stai așa un blocaj, că nu prea am ce arăta din viața mea, că e obișnuită, credeți-mă, vă greșiți. Ea nu e obișnuită și dacă o să începeți să postați, să vă filmați într-o parte, să analizați ce se întâmplă, să trăiți mai conștient aici acum, atâtea subiecte o să găsiți. Când o să începeți, câte un pic, atâtea subiecte, atâtea idei o să vină. Parcă ele, nu știu, așa, da, azi am așa ideea asta, da, azi aș putea spune despre asta, dar și asta e fain, de fapt. Ele așa de multe. Când nu o să încapă în toate stories-urile. O să aveți de postare și de una și de alta. Sau mulți nu găsesc timp pentru asta, tot eu scuz de nu am timp, bun, pot să fie lecțiile, dar scuza că nu am timp și nu am bani, asta e scuză. De fapt, permanent oamenii au timp și au bani, dar mai ales timp pentru ceea ce într-adevăr contează pentru ei la moment și chiar își doresc. Dacă nu aveți timp, înseamnă că asta nu contează și doresc. Cum să vă spun, eu am timp, dar am timp puțin și eu pot posta puțin. Nu postez mult și nu stau la uitat, de exemplu, story-uri și până să pun câte vreo o oră și ceva. Și iată chestia asta de story-uri mai lungi, asta la mine e problema. Dar așa câte o poză, chiar și același un story de vreo câteva secunde, pentru asta am timp. Perfect, înseamnă că timp este. Este mult, e limitat, în limită. Perfect. E așa un pic, câte un pic. Nu deodată să construiești imperii. Câte un pic, câte un pas. Așa, un 10 minute, un 15 minute e suficient. Te organizezi mult mai repede ca să fie intrat, eficient, ai postat și înainte. Uneori așa mai bine. Când ai așa mai puțin timp și tu știi că eu trebuie să fiu eficient în timpul dat, ce au reușit, aceea au reușit. La mine azi așa a fost. Eu am fost așa, timp scurt am avut de la îmbarcare până la avion, până am dat în avion. Eu repede m-am pus în 20 de minute și am strocit un storytelling
Așa m-am gândit să povestesc despre asta și până am zburat. Și gata. Că asta a fost. Până aici. Atât timp am avut azi. Gata. Interesant. Dar, cum să vă spun, întotdeauna sunt scuze și apar întotdeauna scuze să nu facem și să nu ieșim din zona de confort. Omul întotdeauna caut confort, cum să vă spun. E așa o dilema vieții. Da, noi vrem altă viață, dar continuăm să facem aceleași acțiuni. Căutăm confortul întotdeauna. De fapt, nu noi, dar creierul nostru. Organismul nostru, da. E ca creierul, de fapt. El caută confortul. Și dilema asta tot timpul e între suflet, spunem, conștient, ce e rațiunea cea mai înaltă, și creier, care e primitiv și vrea siguranță și confort, predictibilitate, tot vrea. Asta e dilema noastră pe viață. Vrem mai mult, dar cum se poate să de făcut cu efort mai puțin? Și aici deja negocieri cu creierul vostru să duceți, fiindcă el e cel care vă ține pe voi și el o face foarte rațional, fiindcă dacă noi am începe să toate ideile care ne vin în cap să începem să le facem, noi pur și simplu am murit. Noi simplu am murit, fiindcă nu ne-am gândit totuși fiecare acțiune pe care noi întreprindem ne costă energie. Dacă noi energia noastră am oferit-o în stânga și în dreapta, fără să gândim, dar totuși ce am din asta, dar obțin ceva până la urmă, noi am murit de foame, noi n-am mai trăit în confort, n-am mai obținut absolut nimic. De aceea îi spunem mulțumesc creierului, că el ne protejează, ca să nu murim de foame, ca să nu dormim sub un gard. Asta de bază, el asta se teme, să nu înghețe, să nu moară de foame, să aibă unde la cald dormi și în siguranță. Oferiți-i siguranța asta, înțelegeți-vă cu el acolo în cap, uite, iată siguranța, tu o ai, noi putem dacă ceva, uite, unde avem unde dormi, uite, bani sunt, noi avem ce mânca. Oferiți siguranța asta și mergeți în necunoscut cel unde totuși sufletul cere. Eu un salut și felicitări. Mă bucur apropo să văd oamenii care intră cu camera. Sunt oameni tare curajoși. Mai des așa. Mai des. Așa că, Valeria, timp ai pentru stories. Un pic, Da. dar este. Bravo că Un le pic, dar faci. este. Super. Organizarea. Dacă cumva vă pare că nu aveți suficient timp, foarte mult ajută agenda. Când scriți în agenda graficul vostru ce aveți de făcut, eu chiar dacă își duc agenda, mie tot nu-mi reușește tot timpul să mă încadrez în scopurile care mi le-am pus. Și ca fotograf, mai ales când ai evenimente, când ai ședință foto, când tot așa ai, uite, trebuie deadline-uri ai. Organizarea, punctualitatea, asta e un lucru foarte, foarte important în meseria de fotograf. Aici nu e de creativitate numai. Creativitatea în meseria de fotograf e 1%. Dar pe lângă creativitatea dată, sunt atâtea încă skill-uri, încă atâtea abilități care trebuie, sau unii le au, sau trebuie să vă le dezvoltați. Eu eram un pic nepunctuală, mă țin minte la vreo 23 de ani. Punctualitatea pentru mine a fost așa un mușchi care tot, și încă până acum, în multe cazuri, mulți zici care mă privesc, care spune că încă n-am mai are de lucrat la punctualitate, încă îmi permit uneori să întârzi, așa, mai ales cu persoane care mă mai cunosc, încă mai permit, dar știu că tot nu e ok. Dar contează. Responsabilitate, punctualitate și creativitatea aici, așa e, pe locul 10 încolo. Oamenii o să vă, din experiența mea de 17 în domeniul fotografiei, după ce deserveam clienții, da, îi spuneau pozele faine, dar printre altele, printre astea, printre primele, de fapt, era, uite, și până acum ce aud, tot timpul a fost Ina, dacă am vorbit cu Ina s-a făcut. Dacă Ina a spus că o să fie, Ina a venit. Deci, cu Ina, dacă s-a spus, s-a făcut. Ina a venit la timp,
rezolvat, poză dat. N-am auzit încă pe nimeni care spună că nu au fost suficient de creative. Nu, oamenii, dacă e în focus, dacă este lumina bună, dacă știu să comunici cu oamenii, să simți când trebuie să taci, să simți când trebuie să spui o vorbă de încurajare, asta mai mult se apreciază. Simți când trebuie să dai la o parte și să lași lucrurile să întâmple, simți când trebuie să intervii, că ai putea cumva să ameliorezi situația. Iată, chestiile astea, dar asta cu practică tu simți că când o glumă poți strici dispoziția și mai bine să o eviți, cât vine așa parcă plimbi să stai o leacă. Multe Da, da. chestii. Da? Sunt multe situații care se întâlnesc pe parcurs cu oamenii. Asta e lucru cu oamenii. Asta e. Dar Dar, psihologi și la medici, chiar și la profesori, asta e exact, viața. exact. Dar mulți fotografi încă cred că e nevoie totuși să fie mai creativi. E că când o să devină mai creativ, atunci a să-i observi, atunci o să iași mai mulți bani. Credeam și eu într-o perioadă așa și încercam să fac, nu știu, așa, concepte foarte creative și e frumos, e fain. Cel puțin bun, săptămâna trecută, părinții de la o revistă de la Moldova m-au contactat și au văzut un concept creativ care pur din inițiativa mea și a modelii și a unei stiliste, noi l-am creat. Investiția noastră de timp în studioul meu încă pe atunci și pur și simplu pentru noi. Și iată, după 3 ani de zile au trecut, iată, am văzut acolo un concept creativ în portofoliul tău, ai putea să ne transmiți acele poze, noi să le postăm în revistă. Ok. Dar de la asta ce? De obicei de așa proiecte ar fi fain, voi postați bine, ar fi fain să fie plătite când noi acolo vă le oferim și aveți și postat în revistă. Bun, și ieri spune că și voi ar trebui să plătiți cumva numele vostru acolo se menționează. Și ok. În schimb, e concept creativ. Funcționează altfel. E Da, bine să corect. Totul e un schimb. E bine și așa. Dacă pentru suflet, eu recomand să faceți careva concept, dacă le aveți în cap, să le faceți. Eu, care apărea, chiar de cât de strani ele nu păreau și iar îmi punem întrebarea, iar trebuie să achit eu asta, să găsesc, spun, tot asta, să fac, că am ideea asta și o vreau. Da, o vreau, o vreau. O făceam. Și după care, e așa, proiecte, de fapt, da, aduceau vizibilitate, oamenii se uitau un pic, poate, mai diferit. Dar să te bazezi doar pe ele sau că, uite, eu fiind mai creativ, cumva o să întâmple minuni? Nu. Nefiind responsabil, nefiind vizibil online, neștiind cum să comunici cu oamenii, încălcându-ți cuvântul, nefiind punctual, nu dai la timp materialul, la atât creativitatea e drept, drept în cote. Dacă nu sunt niște calități de bază. Iată cum. Eu vreau să aud, Valeria, dacă o să mai ai careva încă întrebări, eu cu mare drag răspund, dar vreau să ofer și altor cuvântul. Bine. Nu mai am întrebări până când. Ok. Ok. Sper că am răspuns la toate care sunt. Noi mai avem, de fapt, nu mult timp la dispoziție, dar sunt aici până la ultima întrebare și cu mare drag vreau să răspund. Tania, Mariana, Gabriela, Ion, toți cei care încă mai văd aici online, ridicați acestea așa un semn, puteți să ridicați mâna în sus și să-mi oferiți întrebarea care de mult vă frământă sau un subiect pe care ați dori să-l discutăm, să-l dezbatem, poate. Cine? Gabriela, Mariana. Ne-am de fapt că întâlnirea de azi e mai neobișnuită de celelalte, prin faptul că nu mai fac prezentări, după care ne uităm la informații și o ascultăm.
e fain, dar văd că e mult mai eficient atunci când voi veniți cu întrebarea și durerea exactă și primiți răspuns la ea. Să-mi spuneți și voi, chiar după această întâlnire, asistenții mei o să vă contacteze și chiar cu mare drag aș vrea să aflu de la voi cum a fost pentru voi așa, cum e pentru voi așa format. Poate nu e ok. Important ca să ne unim, de fapt, toți împreună fotografii, să discutăm acele probleme care ne frământă și să știm că nu suntem singuri în aceste probleme și ele, de fapt, au răspuns și rezolvare. Eu trecând prin ele, deja am aflat. Și ca voi să nu călcați pe aceleași greble, vă pot spune eu. Pe fapt că am trecut deja prin ele. Dar pot fi situații prin care n-am trecut sau voi puteți veniți cu niște istorii și cu mare drag să facem acel schimb de experiență. Super. Ion, pare mi că prima dată, Ion Tcaci, prima oară te văd la noi aici în întâlnire cu camera. Hai să facem cunoștință un pic și să ne povestești despre tine, de cât timp ești în domeniul fotografiei. Da, butonul cu microfonul e mai jos, trebuie să fie undeva acolo, unde poți să-l... Este acum, da. Da, Ion, salut! Salut! Dacă de cât timp, Da. of, Of înseamnă că de mult timp, am înțeles. da, eu nici nu vă spun de când, da? Am Din clasa a înțeles. 10-a, dar asta au fost în 96. Oh, fain, fain. Eu tot, de până a 9-a, 10-a, tot așa. De pe atunci, pasiunea mea s-a început față de fotografie. Fain. Dar primul aparat digital a apărut, am avut un Nikon D90. Ok, bun. Încă asta nu din, încă asta e bun. Era 5.000. Acela mai smerele. Nu știu, eu din state mi l-au adus. Vreau să spun că ai început bine. Adică nu rău. Cu Nu, am drept. început eu mult cu peliculul, foarte mult am lucrat. Oh, fain. Și vremurile astea tot le prins. Fain. Alb-negru și color, peliculă. Peliculă în sens că și tipar în color. Fain, fain. Și acum fotografia este jobul tău de bază, Ion? Nu este de bază, dar aș fi vrut, mai că nu se primește. Aha. Ce dificultăți întâlni pentru Ion? Cum stai cu fotografia la moment? În afară că să cunoști, trebuie să te poți realiza. Sau dacă vrei să fii fotograf, trebuie să ții numai într-un domeniu, că eu sunt pe două Fronturi, da. Da. În cazul ăsta, fotografia cumva e pe a doilea front, doar de suflet, practic. Dar cu ce te ocupi, dacă nu este secret paralel? Sunt pictor. De fapt, ele foarte bine se pupă, cum ar spune. Fain, fain. Da, relativ. Știi, de fapt, spune despre fotografii că fotografii sunt acei pictori leneși. Da. Cam așa și este. Dar tu ești acel fotograf care nu e leneș, el încă știe să picteze. Wow! Fain, adică mulți ar crede că din pictură nu prea poți face bani, dar iată tu din pictură faci bani, dar totuși nu ai pus accent pe fotografie. Din fotografie, la fel, tot poți să faci bani. Pur și simplu trebuie să dedici timp acolo, da? Da, când ești într-un domeniu de mai mult de 20 ceva de ani, nu poți să lași și stai doar pe fotografie. Să cum recomandarea mea. Majoritatea stau, dar eu nu prea. Îmi place doar să privesc cine și ce face. La moment. Aha.
Înțeles. Ok. Apropo, foarte bine putea combina una și alta, dar deja tot depinde de organizare, cum te organizezi, cum le combini. Bun, care te-a atras totuși ceva ca să vii la această întâlnire între fotografi? Ce anume te-a atras? Să vii aici. Doar să privesc. Aha, dar tu ești încă în acea stadie când privesc, dar încă nu acționez. Și într-o bună zi las că și eu am să încep, da? De ce? Doar îmi place să privesc. Am înțeles. Poate ai careva anume întrebări sau uite, ai dori cu vreo istorie anumită să te împărtăși ce sunt de fotografii. Istorie nu prea îmi place să povestesc. Doar că am vrut să întreb cum sau cum ai clienți. Așa, în câteva cuvinte. Cum am clienți? Da. Mhm. La ce anume te referi? Clienți în general Foto, sau foto? da. Mhm. Cum am clienți? Cred eu că se datorează faptului că sunt prezent online și așa se află de mine. Cred că se datorează faptului că fiecare comandă pe care am realizat-o am lăsat în urma mea, cel puțin așa. Era cu recenzii bune și sunt recomandată și până în ziua de azi. Faptul că deja de 17 ani de când sunt pasionat de fotografie, dar când am luat chiar aparat foto și am început să fac primii bani, sigur că asta a fost, hai să spunem, vreo 15 ani de când fotografiez, poate 14 ani, așa, să nu mint, 14 ani. Și clar lucru, că de un om în om se aude. Lucrările pe care le fac eu tot, modul meu de a comunica cu oamenii, cred că tot mă ajută ca să îmbând serviciile mele. Mult contează și cum comunic cu oamenii. Și în ultima perioadă am investit mult și în noi cunoștințe și în dezvoltarea mea, pe partea de a-mi vinde serviciile, cum să mi le valorific. Și am schimbat abordarea și mi-a reușit să dublez, nu, X10 serviciile mele să mi le vând, serviciile mele. Dacă costa într-o perioadă 150 de euro, acum o ședință foto costă 1500 de euro. Iată, ultimul punct care l-ai spus, abordarea. Care a fost schimbarea? E o abordare În care... ce constă schimbarea? În modul de a deservi clientul, în modul de a oferi prețul și într-o garanție de rezultat final pe care poți să-i oferi clientului. E o altă abordare. Această, de fapt, abordare mi-a luat de la mentorul meu care am învățat-o și am preluat-o, mi-a luat în jur de 2 ani ca să o învăț, să o implementez, să o înțeleg și acum să învăț și pe alții care sunt parte din echipa mea și deja mă ajută ca să reușesc să răspund la toți clienții care vin și solicită serviciile mele, atât foto cât și educaționale. Aș vrea să povestesc așa în linii generale, dar în câteva minute n-am să pot spun tot ceea ce am învățat în timp de 2 ani de zile, dar abordarea foarte mult contează. Iar ceea ce vorbim și cu Valeria chiar acum. Cum ea oferă acel preț? Să nu fie acele price listuri cu numărul de poză cât dau și cu un preț. Și pe urmă stăm și ne întrebăm, dar parcă și așa prețul e mic, de ce nu mai cumpărați, da? Este așa tot așa întrebare. Sau tu, Ion, cum oferi prețul la clienții tăi? În dependență de, nu știu, eu de obicei preț. Este stabilit la mine deja de mai mulți ani. Îl mai cresc, sigur că prețul. Dar cum îi oferi la clienți prețul? Bună ziua, Ion, cât costă o ședință foto la tine? Ședință foto, da. Da. Bună ziua, Ina. La mine, marea majoritate în clienților vin Prin recomandare. prin recomandare. Eu nu fac
publicitate, mă alergi pe tema asta și de asta nu am. Super, dacă vin din recomandare, asta e un semn foarte bun. Înseamnă că numele tău, ești, în primul rând, ești responsabil, asta e foarte bine, asta e minunat. Super, și dacă vin din recomandare, cumva... Majoritatea știu deja prețul. Aha, am înțeles. Mhm. La Prețul cei nu care... mi-l- Mhm. Noi să vină, oricum ei de acum cunosc prețul și eu nu mă pot schimba, fiindcă ei vin prin recomandare și ca să-l schimbă. Care sunt noi, deja vorba aia a bărbatului din Și vor? dependențe. Îl prelucrez, zicem așa. Îl Încerc abordez. Da. Ca să înțeleg ce tip de sesiune vrea sau, spre exemplu, dacă e o nuntă sau cu mătrie, toate nuanțele astea vrei să afli ce vrea de la nunta aia. Mhm. Mhm. Sau cu mătrie, sau sesiune foto. Mhm. Totul e diferit doar. Sigur, în dependență deja de volumul de lucru, stabilești și prețul, corect. Deci, cum am eu clienți, tu spuneai că nu prea te promovez, cam Am partea vrut să asta. aflu dacă lucrați cu aftershoot-ul, spre exemplu. Știu de el, dar Nu mai știți. da, dar știu cum lucrează, l-am încercat, doar că pentru ceea ce fac eu, nu mi se potrivește stilul meu de a edita și de a lucra cu pozele. Acolo el e foarte potrivit atât pentru cei care chiar sunt în domeniul doar nunților și a cumătriilor și văd la moment, adică el dă multe erori, din ceea ce am vorbit cu fotografii. Erori, dar eu lucrez chiar la moment cu dânsul. Eu permanent din Lightroom în Evoto în Lightroom și din Lightroom iar în Photoshop deja. Mhm. Dar la ce te ajută? La selecția pozelor te ajută el? Sau ce anume? White balance-ul, expoziția, crop-ul, pe mine mă interesează e ca este 3 momente. Cât să mealeagă, eu nu-i dă voie ideal să mealeagă el. Aha, l-ai educat, presupun, da, mă. Da. Mhm. Cel puțin îmi place foarte mult expoziția și white balance cu crop, iată, prin momente este, mă ajută la maximum. Mi-a ușurat lucrul ăla foarte mult. Dacă stăteai la o nuntă, puteai să stai, nu știu cât, depinde câte poze acolo, 10.000 sau cât la o nuntă, putea fi mai mult. Îți lua o săptămână să stai așa la mine. Dar cu Aftershoot, vreau să zic, Evoto, da. Mi-a ușurat, undeva în 2 zile pot să termin cu dânsul în total, cap-coadă. Fain. Spuneam că pentru cei care așa fotografiază, au așa un stil. Pentru mine, să fotografiez 10.000 de cadre la o nuntă e exagerat. Adică eu am un alt stil de a fotografia și eu recomand totuși fiecare oricum are a lui. Cineva, multe cadre, iubește să fac multe. Eu de la o nuntă pot să plec cu maxim 2000 de cadre, dar fiecare cadru să fie bun. Eu recunosc că eu fotografez puțin, dar cadrele mele, adică când eu, asta e pur pentru mine, sunt gândite. Eu înțeleg deja ce urmează să întâmple, ce cadru eu vreau să trag și eu vin de acolo de la orice nuntă cu, hai să spunem, 3000 de cadre, asta e maximum. Și în cazul ăsta, câte le oferi lor? În jur de 1000-1200 de cadre pot să fie. Adică, fiindcă ele, când le-am fotografiat, eu selecția la mine, maxim mă uit dacă focusul, așa, știi, adică și mă uit emoția să o prind. Sunt cadre unde emoția trebuie să o prinzi, eu înțeleg. Dar sunt cadre unde tu-l vezi și, aha, asta e bun. Asta cu experiența toți. Bine, focusarea acum... Da, dar acum focusarea nu e așa... E... Exact. De asta, cadrele care eu le fac, acolo e
N-am de ce face 10.000. Adică sunt mulți cadre. Eu am fotografiat sute de nunți. Nu știu ce poți face la un nunt acolo și se întâmplă 10.000 de cadre. Asta numai chiar stai așa și cumva din frică că acolo muș o să Dacă închidă vrei să ochii. prinzi mai multe emoții, sigur că pui în rafală. În multe cazuri. Ok. Depinde. Eu, într-adevăr, cu vreo, nu știu câți ani în urmă, făceam și eu până la 3000 de poze, dar de când au apărut aparatele astea, erorile astea, vrei să prinzi și emoțiile, nu numai compoziție. Sigur, Întâi- sunt cadre. Unul îți cere emoțiile și trebuie să prinzi mai mult, mai ales când se distrează acolo la discotecă, acolo e unde ei dansează, prin dans, da, sunt emoții, sigur, Nu, sigur. discoteca asta e una, eu măsără este ceva mai puțin, nu chiar sușeză iurea aparatul. Aparatul. E, Sunt dacă... în afară de asta, sau sesiuni foto, tot ai nevoie în rafală, când sunt cu copii, când sunt mai mică, când interacțiunea asta. Da, da. Iarăși Acolo, da. acolo cel puțin vreo 3-4 mii de poze, nu? Le cheltui. Și el pe urmă scoate, iată, aftershoot-ul, îmi dă emoțiile cele din trăcere. Eu trebuie să iau, dacă pui în rafală și iei vreo 10 poze de acolo și el scoate una, cel puțin e una ideală, ca emoție, fiindcă dacă e de grup, majoritatea sute în diferite părți, ochi închiși, gură, dar în cazul ăsta când le pui în rafală, ei nu trebuie să se ideal, nu trebuie să șezi să-i pui unul peste altul, să fie în cadru cumva. Sigur, sigur. Aftershoot-ul are plusurile sale, iată, nu mi-e chestia asta de... Sigur, sigur. Doar că dacă... Trebuie să-l plătești. Doar că Bun, trebuie să-l asta- plătești și... Cât el costă acum? Iată, pe tine cât te costă aftershoot-ul? 48, practic, dolari. Asta e lunar, anual? Cum se întâmplă? Da, lunar. Lunar. Am Dar înțeles. el merită toți banii ăștia. Nici nu mă îndoiesc. Nici nu mă îndoiesc. Când, La 10.000 de... Dacă cineva face câte 10.000 de cadre la un eveniment și uite, are așa stil de a fotografia unde pune mai multe cadre pe secundă și vrea să prindă mai multe emoții, ok, adică eu aud des de la mai mulți fotografi de stilul dat că fac câte 10.000 de cadre. Bun, cu mirrorless-urile care nu-i cum cu DSLR-urile unde puteai așa tare să uzeze, cu mirrorless acum poți să-ți permiți să faci așa mai multe cadre când n-a să uzeze, să mai tranici, clar lucru. Doar că da, ne dăm bătăi de cap, fiecare are stilul său, nu zic. Dar eu ieri chiar am purtat o discuție cu fratele meu, noi am fost acum în vacanță în Italia și discutam cu el despre fotografie și el nu e genul de persoană care îi place să fotografieze. Dar l-a întrebat, uite, ce nu-i ajunge la fotografia acum, contemporană? Și a spus că nu cât nu-i ajunge, dar el crede că faptul că iată, noi avem supra-dozaj de poză, asta de fapt deja e un minus. Înainte, când erau câteva poze, noi așa de tare le prețuiam. 3, chiar și cu pelicula când fotografiam. Sau chiar aceleași, e că sunt nimerit câteva cadre. Ele, te uitai, parcă erau de aur. Și până acum stai și te uiți și le apreciez. Și acum când avem deja telefonul, când putem să facem 10.000 de poze, de fapt aici este parcă și un plus, credem noi, dar aici e și un mare minus că se pierde valoarea fotografiei în timpurile noastre deja. Și din cauza asta am ajuns și noi, de fapt, să ne vindem cu așa preț mic serviciile noastre. Din motivul că sunt supraponderată deja de poză toată lumea. Acum cineva fotografiază cu telefonul la vreo petrecere să se întâmple chestia asta. Nu știu dacă se fotografiază, dar la sigur se filmează. Filmat, da, dar e interesant dacă nu a ajuns etapa la cineva să fotografieze deja. Sunt sigură că mulți care nu-și pot permite să ia un fotograf spun că las că noi să ne fotografiem cu telefonul. Voi ați asta auzit, nu? O singură dată. Dar eu nu odată le spun, dacă e la un preț mic de tot, le spun, băi, aveți telefonul.
Dați bătaie. Valeria, Dați tot bătaie eu cu să dânsul. În cazul decât cu așa preț și calitate, luați-vă telefonul și faceți singur și o să vedeți rezultatul. Și numai selecție cât o să vă iasă, cât timp. Și oricum nu mai faci selecție în telefon acolo până la urmă tot. Da, mai ales acum cum mai vorbesc și iPhone 16. Multă lume de acum își fac telefonul poză și videoclipuri și editează în caput și nu mai caut fotografii și videografii și minus chiar. Părerea mea că prin asta, de fapt, valoarea noastră și mai mult crește. Și mai mult crește. Fiindcă cum o să te fotografiezi dintr-o parte, cum o să prinzi momentul și cum o să fie interacțiunea asta cu omul, telefonul niciodată nu o să o facă. Și omul plătește pentru un serviciu. Că el ar putea să-și gătească singur, el poate să-și coasă rochia singur. Noi toți putem singur să facem, dar tu plătești pentru un serviciu în care tu vii și nu-ți bați capul de poză. Este un om care vine, asta este un serviciu. Și serviciul genul dat nu este primare de a te îmbrăca și de a mânca sau a bea sau undeva trăiești. Nu, e ceva mai sus. Dacă omul îți gândește că vreau poză, vreau amintiri, înseamnă că necesitățile lui de bază deja sunt acoperite. Și noi vorbim de oameni care deja cumva sunt mai altfel gândesc un pic. Nu n-a să vinzi tu serviciile foto la un om care nu știe mâine cu ce o să achite. El nici nu o să gândească lui trebuie poză. Dacă el nu știe luna viitoare cu ce o să achite serviciile comunale sau ce are de mâncat. Dacă a ajuns el să se intereseze de serviciu dat, poftim? Înseamnă că necesitățile lui de bază sunt acoperite. Rămâne deja de preț. Mulți zice că tot e o problemă în prețul pe care noi oferim. Dar voi niciodată nu o să vindeți cu niciun preț. Cu niciun preț dacă voi din start nu o să ascultați omul ce-și dorește. El ce-și dorește. El nu-și dorește mii de poze. Fratele meu ieri spunea, Mina, dacă tu îmi spui că o să-mi dai 100 de poze, asta mai tare fapt o să mă sperie și eu nu o să cumpăr de la tine. Eu o să cumpăr dacă, uite, pentru mine e important să spui că eu am să-ți dau 2 sau 3 poze, dar ele să fie artă. O să fie așa niște momente în care eu vreau să-l pun și în album și să fac tablou din poza dată. Dacă asta eu aș cumpăra. Și mă gândesc, wow, el gândește diferit. Dar cineva îmi spune că eu vreau 100 de poze, eu vreau și brutul, eu vreau și tot. Sunt și așa. Altcineva ar spune, dar îmi trebuie și așa. Dar altcineva ar spune, dar eu vreau acolo să fie un pic retușat. Dar altul spune că mie îmi trebuie alb-negru, mai tare îmi place. Deci, serviciul foto e unul, dar cerințele clienților sunt diferite. Învățați-vă să ascultați clienții voștri și să le oferiți exact lor ce le trebuie, nu ceea ce credeți voi că iau nevoie. Și dacă voi să înțelegeți ce lor le trebuie, voi puteți să vindeți serviciul ăsta cu orice preț care vreți voi. Asta cam ceea ce am vrut să spun azi și dacă v-ați nota, cred că și de mâine ați putea să vindeți serviciul vostru cu orice preț. Da, Cam asta a fost. Ascultați-vă clienții voștri și oferiți oamenilor ceea ce au ei nevoie. Dacă mai sunt careva întrebări, țineam cumva o oră de curge la noi întâlnirea, o să nu răpim din timpul vostru. Mai sunt curajoși? Când noi întâlnirea o să mai organizăm, pregătiți întrebări și vreau să vă spun că dacă întâmpinați careva dificultăți cu lumina de studio sau iată partea asta de cum Mina tu abordezi clienții diferit, anul acesta ne propunem să organizăm o dată la 2 luni masterclass-uri offline, în realitate, dar și online. Ne propunem, mai ales partea de promovare și vânzare, asta chiar se poate de făcut tot online, nu neapărat fizic. Partea de studio, apropo, cu luminile studio, știu că mulți întâmplă dificultăți și dacă simțiți că vreți aici să avansați, doriți să fiți instruiți ce se întâmplă în studio și aveți nevoie de cunoștințele date, dați de știri și asistenții mei, dacă nu lăsați un plus, eu sunt cointeresat în masterclass-urile următoare. Țineți-mi la curent când vor avea loc. Noi le organizăm constant. Și asistenții mei vor avea grijă să vă anunțe. Iată, să fie următoarea dată atunci. Vedeți în calendar
putem, nu putem, puteți, nu puteți, rezervați un loc din timp, fiindcă la momentul le fac așa, mai 5-6 persoane în dependență de temă pe care o abordăm, desigur, și rezervați din timp locul. Iar dacă sunt pe aici printre cei care n-au mai fost încă niciodată la o consultație gratuită cu mine și au careva întrebări încă, poate, care aici cumva s-a incomodat să le pună, vă aștept cu mare drag pe site-ul meu, cursfoto.com, chiar aici poate să apară link-ul și sau la fel, asistentele mele o să vă telefonez, o să vă întrebe cum a fost azi și pot să vă ofer mai multe detalii. Programați-vă la consultație și vorbim tet-a-tet sau cu mine sau tot cu cineva din echipa mea care este instruit și deține toată informația despre problemele care le întâmpinați și avem, apropo, și foarte multă informație utilă preînregistrată. Noi prima întâlnire între fotografi care organizăm și acolo tot e foarte multă informație utilă care v-ar ajuta să treceți peste anumite blocaje care le aveți pe moment și să începeți a acționa și avea profit din meseria de fotograf și vizibilitate și absolut tot ce vă doriți voi. De fapt, toate blocajele sunt la noi în cap. Dar nu nimic cum o spunem că cineva din exterior e de vină, nu noi. Așa e. Cam asta. Ana Maria, salut! Noi sper să ne vedem în curând. Super! Eu vă spun seară bună. Ion, mersi mult că te-ai deschis și ai venit cu camera și sper că răspunsurile și discuția care am purtat-o ți-a oferit claritate. Spune cum a fost pentru tine. Cum a fost? De obicei eu nu vorbesc, doar analizez. Dar de data asta? Data asta n-am știut cum să sting camera. Eu n-am postat niciodată mie nu-mi place Telegramul. În primul rând. Asta e prin Telegram posibil, că nu știu prin ce. Asta e prin Google Meet. Google Meet. Nu știu, eu cel puțin am intrat posibil prin Telegram. Dar datorită că m-am înregistrat, m-au trimis la Telegram și eu sunt contra la Telegram, dar zic să-l vedem. Și prezint. Dar ce ești contra la Telegram? Nu știu că e făcut de ruși sau nu știu. Am înțeles. Am înțeles. Toate e o aplicație foarte faină. Rușii o folosesc la maxim. Telegramul? Da. N-am știut. N-am știut. De fapt, apelul la noi e pe Google Meet. Google Meet, da. Da, aici e Google. Da, doar că am transmis link-ul în grupul de pe Telegram. Acolo cumva ne unim toți ca să poți transmite link-ul la toți odată. Dar cred că e idee faină de transmis link-ul chiar la toți în parte. Că aici se mai pierde pe grup și mulți mai iau cu alte treburi, da, treburi zilnici, casnice și normal. Asta e. Încă urmează să dispunem de așa bugete în care să ne permitem să avem acea aplicație care vine pe telefon, să vă anunțe despre asta. Urmează și asta. Eu cred că nu e neapărat chiar așa de investit în astfel de aiurea, pur și simplu, că să oamenii care au nevoie să includă în listă și iesă. Și așa e drept, dar mulți încă stau așa un pic adormiți și poate să scape, să uite. Și poate mulți îi ajută faptul că vine un reminder. Noi încercăm să-i trezim, să venim, să batem la ușă și spunem că pot să vă ajut. Am posibilitate să vă ajut. Cei care își doresc, cu mare drag sunt aici și dacă simțiți că aveți nevoie de ajutor, doar oamenii puternici pot să ceară ajutor. Că e una din cele mai mari frici pentru mulți este că o să afli că am nevoie de ajutor, înseamnă că o să mă socot că slab în ceva sau că ceva nu mi-a reușit. Noi toți avem careva chestii în care nu ne reușește și suntem slabi și avem nevoie de ajutor pentru a crește în anumite domenii, nu înseamnă că sunt slab în toate. Dar dacă simțiți că doriți să creșteți în domeniul fotografiei, meserii de fotografie, aveți anumite acolo bariere, editarea, poate, promovarea, cu vânzarea, cu compoziția, ce n-ar fi, absolut tot ce legat de fotografie, poate și motivația în sine de a începe și de a duce până la bun sfârșit acea idee care tot de mulți ani vă frământă,
Vă aștept cu mare drag la o consultație cu mine gratuită ca să discutăm despre dificultățile voastre, chiar exacte, care le aveți la moment și să vedem cum putem să vă ajut și poate să avem și o eventuală colaborare și să vin și către voi și cu o ofertă specială pentru cei care sunt gata și își doresc. Eu vă mulțumesc mult pentru seara de azi. Mă bucur mult că am discutat. Eu ador discuțiile între fotografi. Ca frații mei. Acolo noi spunem așa numai niște fraze care chiar numai noi, fotografii, între noi le cunoaștem. O poză, două, niște glume sau cu prețul, dar mă mai consult cu soțul și mai revin. Dar nu-mi place poza, orice se ascunde după această frază, tot e tare interesant. Sunt multe chestii interesante care eu de sute ori le-am auzit, le-am trecut, dar și le-am înțeles ce stă în spate la fiecare întrebare, problemă de genul dat. Eu vă mulțumesc. Noi ne vedem în februarie, dar până atunci, dacă sunteți interesați în vreun masterclass pe viitor, dați de știre asistenților mei sau chiar puteți să scrieți mie personal. Bucuroasă de discuție, bucuroasă de timp petrecut și vă doresc seară bună tuturor. Pa, pa! Mulțumim mult, doamna Ina. O seară frumoasă să aveți și dumneavoastră. Mulțumesc mult, Valeria. Și neapărat de pus în practică. Da, numai decât. Mersi.